24. Acum 25. Uite ce tare mă arată. Altă cât de avut? 24. Da, de astăzi poate. De astăzi, nu de astăzi. Mă, de astăzi vorbim. Deja la anunț. Bă, încă nu e oficial. Încă n-are diplomă. Deja mă doare gâtul. Ce tu zăile tot aici, nu se poate așa ceva. Trage, Ramona, trage, trage, trage! Hai că pune și 30, că stă vântul. Hai, Aurel, hai! Ai văzut cum... Nu mai are mult, stai calm. Restul la 30 cum se mișcă. Iui! Deci te uiți în jos și vezi cum e tot est sub tine. Nu aveți grijă la micuța aia de acolo. Spatele tău. Spatele tău. A fost micuța. Loc! Câte sunt, mă? 26. 26. Mamă, ce cur ai! Pică. Nu pică. Hai de mine! 27. Nu! Mai stai acolo! Să pună pe ele! Te-n cap? Ăla nu vrea! Hai de capul lui! Gata! Oricum, fan. Taci, filmez? Uite aici. Încă mai salvează. Am 4 luni de pare.